Târgean, vă mulțumesc dumneavoastră pentru această diplomă pe care, nu vreau să mă deci o merită, moții din Comuna Horea, ce-au făcut în 20 ianuarie, au demonstrat că sunt urmași demni al lui Horea. N-aș putea spune că acordarea acestei distincții este un motiv de bucurie pentru mine, sau în calitate de premier reprezentant al Comunei Beliș. Din contră, evenimentele care au generat acordarea acestei distincții pentru Comuna Beliș au fost, după cum știți cu toții, dintre cele mai triste. Altceva în schimb vreau să spun. Merită să aducem recunoștința, respectul și mulțumirile noastre tuturor cetățenilor din cele 3 comune, practic, eu reprezentându-i aici pe cei din Beliș, alături de colegul meu, cei din Horea și alături de cei din Mărișel, care în egală măsură și-au dat concursul pentru ca evenimentele pe care le știți cu toții să aibă o finalitate pe care de altfel o știți toții. Eu vă mulțumesc, domnule președinte, distinși anfitrioni, distinși spectatori, și prin mine primiți mulțumirile și recunoștința cetățenilor din Comuna Beliș.